Ia-o ce spune vorbele astea pentru Robert. Ai tu să-ți iubești părăția, ai tu să-ți iubești părăția, ce-mi spune mama ta, ce-mi spune mama ta. Ia-uzi de la? Din partea lui fratele meu Robert, pentru frații lui care sunt cei mai supărați, pentru mama lui, Dumnezeu să o odihnească de la Robert, fratele meu, pentru durerea asta mare a lui. Ia-uzi. Ai în Robertena, ascultă-mi ai Roberte, ascultă-mi goana. Auzi, Robert, aici îi spune mama ta vorba adevărate. Ai să ai grijă de frații tăi și să nu te cerți cu ei, și să nu